Vă salut, vă spun Hristos a înviat. Suntem în data de 22/4/2020 la Rapiță. Suntem aici la Rapiță. Am aici motivul pentru care vreau să fac live-ul ăsta, videoclipul ăsta e, dacă vă aduceți aminte, am spus eu la un moment dat că vreau să încerc și stupul de multi-etajat. Am pregătit deja aici, încă atunci când eram acasă cu stupii am arătat. Am pregătit, am tăiat o ladă de 1x1, am tăiat rame, tot. De ceva vreme, deja de vreo săptămână, poate mai bine, nu știu exact, am izolat matca aici jos cu gratii Haniman. Înainte să vin la Rapiță am făcut treaba asta. Asta e corpul cu ramele de 1x1 și vreau să vă arăt între timp. Deci, în videoclipul ăla, dacă s-a urmărit, care a urmărit clipurile mele, știe că avea decât 9 rame aici cu puiet, nu că erau chiar toate, dar a 10 n-am mai apucat să o bag aici. Și uitați, o construit. O să trească să mă ocup să-i scot fagurile, să-i aduc o ramă în loc. Se vede că o construit aici. Deci astea sunt ramele unde avea puiet, avea tot ce trebuie. Vreau să... Eu m-am uitat acum 2-3 zile în urmă. Prima zi de Paști sau a doua zi, nu mai știu. M-am uitat la el, puțin înăuntru. Vreau să vă arăt dumneavoastră cam ce se află acum. Cum pontează matca. E matca de 2018 cu roșu. Asta e o ramă care am tăiat-o, era cu miere. Stați așa că o scăp. Era cu miere, asta e miere veche. Da? Mărginașă. Restul sunt rame din astea mai goale, rame noi, care cum. Uitați. Astea sunt așa, dar matca o să se întinde și la ele. Încetul. Încet și sigur. Sunt puțin cam rele aici la Rapiță. Să vedem ce face asta. Vreau să văd dacă au ajuns aici cu ouatul meu. Nu se vede încă. O să ajungă. Era până la rama asta de culoare mai... Până aici știu că era cuibul. Deja. Încă nu văd. Uitați. Oricum are 3 sau 4 rame are aici, parcă de puiet deja. Asta e ouat aici. Da. Rama asta sunt ouă. Și larvar, ceva larvar tânăr. Da, o să fie o ramă frumoasă de puiet și asta, că e plină de ouă. Stați că dau aici, vreau să o iau pe aia, este o ramă pe care o uat prima dată.
de când am izolat matca. Uitați aici, asta ramă vroiam să vă arăt eu. Stați să o ridic cumva. Da. Uitați ramă frumoasă. Placă de puiet. Matcă de 2018. Făcute tot așa de mine. Da? Făcută de mine matca. Fac măci doar pentru mine, nu de vânzare. Nu sunt crescător de măci. Fac doar pentru mine. Uitați, aici a început a căpăcea asta. Se vede acolo puțin. Nu am văzut matca, ce știu pe unde. Poate e pe prima ramă, nu știu. În fine. Aici cu păstură e rama cu astea. Cam asta am vrut să vă arăt. Domnilor, stați să că nu v-am... Ups. Și pe o parte și pe alta. Cam atâta. O să închid ca să... Asta am vrut să vă arăt. Îs rele, într-adevăr. Îs rele, asta e rama marginașa. Și aici cu puietul care era înainte. Da. Vă salut și să auzim de bine.